Mesia, magicul zărire, steaua și pornire, pe Iisus salvază, mergând după rază, pe Iisus salvază, mergând după rază. La anul și la mulți ani! Nașterea ta, Hristoase, Dumnezeu nostru, răsărit a El, lumină, lumina cunoștinței, Hristoasa o învățat să se închine ție soarele dreptății, să cunoască pe tine răsăritul cel de sus. Doamne, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Plecai de la răsărit, plecai călătorit, și au mers precum citim până la Ierusalim. Acolo când au ajuns, steaua nouă s-a ascuns și-a început a căuta, prin orașa întreba, unde s-a născut un cai mare de curând, care dacă s-a aflat, îngerul s-a înspăimântat, și-a tăiat pilor copii până la 40.000, i-a tăiat în sus și în jos, ca să-l afle pe Hristos. Hristos nu l-a aflat, îngerii s-au bucurat, i-auzi merle și tămâie, precum și la carte scrie, într-un mulți ani să vă fie, la mulți ani cu sănătate, fei mai bună decât toate. La anul și la mulți ani! Bravo! Hai cu mulți ani! Bună ziua! Voi, dragi gaze, am venit să vă urăm și să tragem păstăi trage, că nu putem să stăm. Ia mai mânați, măi! Țintuiți în cărucioare, așa boala ne-am colțit, fără glas, fără picioare, tine și atunci. Ia mai mânați, măi! Noi suntem de la Speranța Doralii. Mulțumim de găduire, sănătate, lungă viață de la Domnul Bucurie. Ia mai mânați, măi! Aho, aho, iată vine anul nou, în casa arde focul și tata taie porcul. Ia mai mânați, băi! Miroasa nuci, a cozonaci, a sărmăluțe și cârnați, miroasa cetină de brad, așteptăm urări în prag, cu mere și covrigei, un bănuț, 2, 3 lei, să vestesc anul nou, bucuria românilor. Ia mai demnați, băi! Se aud glasuri de copii, parcă globuri aurii, clinchete de clopoței, dragii mamii mititei, trageți brața, mai plăcăi! Fulgi de nea din cer coboară, iarna-i grea, umătui mare, steaua sus a răsărit, magii iată au sosit, nașterea să o vestească, pruncul Iisus să-l primească. Mânați, măi! Dragii mei, prieteni și amici, vine acum cu rugăminți, de-a greșit vă cer iertare, nu vă fie cu supărare, poate că v-am mai stresat, cu vorbe v-am deranjat, dar vă iubim cu adevărat. Sunați, măi! Anul iată s-a încheiat, cel nou vine imediat. Eu ce pot să vă doresc? Sănătate, mulțumesc pentru tot ce ați dăruit, sufletul înveselit, să aveți parte de iubire, noroc și multă fericire. În ajuns să vă adunați, frați, părinți, copii, cumnați, lângă bradul îmbrobodit, să aveți Crăciun fericit, an nou cu sănătate, la mulți ani și spor în toate, trageți braza, măi, plăcări! Și încă o dată, măi! Și acum, la încheiere, vă spunem la revedere. Și dacă v-am supărat nițel, v-am pupat, dar pe portofel.
fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți, la multă dată o să faceți și mai dată și altă dată o să facem și mai dată. Pic, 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 rămâne nimic, pic, pic, mulți ani, mulți ani.